Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Un furt neobișnuit în Iași, unde un hoț, un domn hoț, tot respectul, da? Un domn hoț a intrat în sediul Agenției de Informatică Feroviară, de unde a șterpelit niște electronice, dar și o sonerie de bicicletă, un tirbușon, că întotdeauna bun acasă un tirbușon, dar și ambele volume ale unei cărți de analiză matematică. Tot respectul pentru acești intelectuali care, săraci de ei, nu au încotro și trebuie să-și câștige traiul, uite, vezi, șterpelind un tirbușon, și ca să-și satisfacă pasiunile matematice trebuie să fure volume de analiză matematică. Eu cred că urma o petrecere în care avea de gând să-și deschidă și el o sticluță de ceva și să rezolve probleme. Da. Da. Deci ce se întâmplă? În noaptea de 1, citez din comunicatul poliției, în noaptea de 1 spre 2 noiembrie 2019, domnul Mercian Crăciun inhalase în exces Crăciun? Ce făcuse? Inhalase în exces prenadez. Așa să ne oprim o clipă asupra acestei precizări, cu, desigur, îndemnul: consumați prenadez cu moderație, vă rugăm, în cazul în care vreți să consumați. Deci cum o inhalase în exces prenadez? Acum, e prenadez sau prenandez? Aici scrie prenadez. Eu știam de prenandez, dar nu știu nici eu sigur dacă așa e. La obor prenandez, cred că da, o mai fi prenandez pe piață? Eu nu știam că mai există. Asta mă miră. Nu cred că mai există. De toate cu prenandez. Asta mă miră și pe mine, frate. Asta cu inhalatul de prenadez, eu, pentru mine era o modă de drogați de prin anii 90. Dar acum inhalase în exces. Câți dintre noi n-am adulmecat un prenadez din când în când trecând pe lângă el așa? Dar în exces e o problemă cu exces întotdeauna. Hoțul însă a fost deosebit de hotărât să ia ceva din sediu, a muncit serios pentru asta, deoarece ușa de la secretariat era închisă, domnul Mercian a tras în dreptul ei o masă și un frigider pe care l-a escaladat intrând pe geamul de deasupra ușii. Deci practic știa și geometrie ceva și un pic de fizică. Și dinăuntru a furat așa un aparat video Sony, o cameră web, un aparat foto, două telefoane Nokia și unul Sony Ericsson defecte. Era pe vintage, deci, băiatul. Da, colecționar de antichități. Exact. Nu, dar acum să ne mai oprim un pic, să mai facem o analiză pe text. Deci, dânsul a furat aparat video și două Nokia și un Ericsson din sediul Agenției de Informatică Feroviară. Probabil pregăteau deschiderea unui muzeu. Nu, asta este, poate că așa se explică multe lucruri în privința felului, în privința informatizării căilor ferate din România. Adică oamenii sunt la etapa două Nokia și un Ericsson defect. Și aparat video. Agenția de Informatică Feroviară și au și aparat video. Video, da. Aia, da. Cred că aparatul video e să mai vizioneze din când în când casetele de la nuntă. Altfel nu-mi explic. Deci, să vizioneze casete cu trenuri. Da. E prenadez. E prenadez, sigur. Fără da. Dar să știi că pe multe site-uri mai e și cu N. Adică numai tu aveai dubiu la chestia asta. Da, da, da. Și mai era și prelandezul, dar aia era sigur că nu e bun. Așa, ca variante, mai e și prenlandez. Da, asta e chiar ceva deosebit. Da. Oricum, prenadezul, așa numitul aurolac al săracului din anii 90, că un aurolac corect, priza aurolac. Era mai prenandez. Scump? Nu, dar nu era aurolacul la fel de calitativ. Așa am înțeles. Să revenim la domnul Mercian. Domnul Mercian s-a odihnit până la 6 dimineața. Când s-a trezit, a mai găsit niște acumulatori pe acolo, pe care i-a pus într-o găleată cu mop. A coborât scările încet, citez, da? Din ziarul de Iași. A coborât scările încet, prefăcându-se că spală treptele, astfel încât să nu pară suspect. Dacă îl vedea cineva. Maxim. Deci ăsta e reflex. Se vede, mă, omul a rămas cu nostalgia școlii, da? Fură analiză matematică și are reflex vechi de școlare. Că nimeni nu s-a apropiat de femeia de serviciu care spăla pe jos. Bravo, da. S-a gândit, dacă spăl și eu pe jos, toată lumea se ferește. A dus bunurile undeva lângă gară, le-a găsit cineva, a anunțat poliția. Poliția l-a luat la întrebări pentru că era prin preajmă și avea un comportament suspect. Poate că făcea integrale sau ceva. L-au întrebat, a recunoscut imediat, quod erat demonstrandum, și a fost condamnat la închisoare. În ciuda faptului că el părea să fie preocupat de analiză matematică, asta nu i-a impresionat pe judecători, care cred că au considerat asta chiar circumstanța agravantă. Deșteptarea
cu Vlad, George și Luca la Europa FM.